Vă salut, dragii mei! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia și astăzi vă invit alături de mine să pregătim tort Carpatka. Este un tort de origine poloneză și în esență nu este nimic altceva decât un ecler gigant, având la bază același aluat. Ingredientele sunt relativ de simple și s-ar putea să le aveți deja la îndemână. Haideți să începem! Vom începe cu crema. Baza acestei creme este o cremă clasică de vanilie. În rețeta originală aceasta se combină cu unt, eu însă am ales să modific puțin crema pentru a obține un gust și o textură mai delicată. Turnăm laptele într-o cratiță adâncă și îl aducem la fierbere. Hidratăm gelatina în apă rece. Gelatina ne va ajuta să obținem o cremă mai stabilă. Într-un bol încăpător amestecăm împreună gălbenușurile de ou și zahărul până se omogenizează. Adăugăm amidonul de porumb și pastă sau esență de vanilie și amestecăm bine cutelul până obținem o compoziție omogenă. Când laptele a atins punctul de fierbere, îl turnăm încet în compoziția de gălbenușuri, puțin câte puțin, amestecând în același timp foarte activ cutelul. După ce am turnat tot laptele, vom turna compoziția într-o cratiță curată, strecurând-o printr-o sită. Amestecăm crema în continuu, la foc mediu scăzut, până se îngroașă și dă în clocot. Transferăm crema obținută într-un bol și adăugăm gelatina hidratată. Amestecăm activ pentru a o incorpora. Pentru că crema este destul de fierbinte, gelatina se topește practic imediat. Acoperim suprafața cremei cu o folie alimentară și o dăm la frigider să se răcească până la temperatura camerei. Iar acum să trecem la pregătirea aluatului opărit. Într-o cratiță încăpătoare adăugăm untul nesărat, laptele, apa, zahărul și sarea. Dăm cratița la foc mediu, iar în momentul în care tot untul s-a topit și apar primele semne de fierbere, oprim focul și adăugăm făina cernută. Amestecăm foarte activ cu o lingură de lemn pentru a incorpora toată făina, iar când aluatul s-a adunat, aprindem din nou focul și vom usca aluatul la foc mic până când la fundul cratiței apare o peliculă subțire. Transferăm aluatul într-un bol. Eu astăzi voi folosi mixerul planetar, așa că îl voi pune direct în el. Atașăm paleta mixerului și amestecăm aluatul la viteză medie timp de 5 minute să se răcească puțin. Între timp vom bate puțin ouăle pentru a le descompune. Veți observa că nu am indicat o cantitate exactă pentru ouă și asta pentru că atunci când pregătim acest tip de aluat, cantitatea întotdeauna este diferită și depinde foarte mult de câtă umiditate am evaporat din aluat atunci când l-am călit, puterea focului, dar și însuși de făina aleasă. Din acest motiv adăugăm ouăle puțin câte puțin și le permitem să se incorporeze bine între fiecare adiție. La început, aluatul se va separa foarte mult, acest lucru este perfect normal. Pe măsură ce continuăm să adăugăm ouăle, aluatul se va lega din nou. Continuăm să adăugăm ouăle până în clipa în care aluatul cade lent de pe lingură și formează un vârf ca acesta. Iată cantitatea care mi-a rămas de data aceasta. După cum vedeți, nu am folosit toate 5 ouă. Distribuim aluatul între două forme cu diametrul de 18 cm. Eu am folosit două inele pe care le-am plasat pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Inelele nu le-am uns cu nimic. Aluatul este suficient de gros și nu va curge în timpul coacerei. Dacă dispuneți doar de o singură formă, nu este o problemă, puteți coace foile pe rând, trebuie doar să acoperiți aluatul cu o folie alimentară în timp ce își așteaptă rândul. La dorință puteți adăuga pe suprafața foilor și câteva nuci. Eu le-am presărat cu puțin fistic.
Coacem foile la cuptorul preîncălzit la 200 de grade timp de 35 de minute. Apoi scadem temperatura la 150 de grade și continuăm să le uscăm pentru încă 15-20 de minute. Folosiți regimul sus-jos, fără ventilație și este extrem de important să nu deschideți ușa cuptorului în timpul coacerii. Foile sunt gata, s-au rumenit foarte frumos, suprafața lor nu este netedă și exact așa trebuie să fie. Fiecare foaie va arăta diferit de fiecare dată, cumva de aici s-a și luat denumirea Carpatca, în cinstea munților Carpați, motiv pentru care cu cât sunt mai nedrepte, cu atât mai bine vor arăta. Le eliberăm atent din forme și le lăsăm să se răcească complet pe un grătar. Când foile s-au răcit, vom finisa crema. Pentru a obține o cremă mai fină, în loc de unt, voi adăuga la crema de vanilie frișcă. Batem frișca foarte rece de la frigider până obținem vârfuri tari. După care vom bate timp de câteva secunde și crema de vanilie pentru a o relaxa puțin. Incorporăm frișca bătută cu mișcări largi și ușoare folosind o spatulă. Pentru a asambla tortul vom folosi aceeași formă sau inel în care am copt foile. Plasăm inelul direct pe farfuria sau platforma de servire, iar marginile din interior le acoperim cu o folie de acetat sau o hârtie de copt. Introducem prima foaie și adăugăm crema. Pentru a oferi tortului puțină prospețime, eu am ales să adaug câteva fructe proaspete de zmeură. Din acest motiv am adăugat mai întâi doar jumătate din cremă, am distribuit fructele și apoi le-am acoperit cu crema rămasă. Plasăm deasupra cremei a doua foaie și dăm tortul la frigider pentru 3-4 ore. După care le eliberăm din formă și îl decorăm cu zahăr pudră. Este un tort foarte gingaș și delicios, crusta e ușor crocantă, iar crema este foarte fină cu aromă delicată de vanilie. Dacă vă plac eclerile clasice, cu siguranță veți savura și acest tort. Linkul către rețeta integrală scrisă poate fi găsit în descrierea acestui video. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc în continuare o zi cât mai delicioasă. Poftă bună! Pa, pa!